Aici suntem în să servim ceva elvețian și să bem o prăjiturică elvețiană de zonă tradițională de-a lor, plus un cappuccino, plus vă arătăm și zona frumoasă afară, lumea la terase. Soția au preferat să stea la masă, înăuntru cum e frig, că e friguță, e mai friguroasă. Și aici este Elveția, dragilor. Bine ați venit în Elveția. ne salutăm din Elveția. Și vă salutăm din Elveția. Cum e, dragă? Bună, poftim. Foarte bună. Acum servim și o ciocolată și ceva, degustăm și ceva elvețian de aici, de o cafeluță. Mulțumesc!